Salut! Sunt Bogdan de la On The Edge și astăzi vom face un review la un cuțit custom făcut de un knife maker român, făcut de Dragoș Chițan Gabriel. Este un cuțit de outdoor. Are 26 de cm lungime, dintre care 13 tăiși, 13 mâneri. Mânerul este din Pertinax. Oțelul este de 2 și are 5 mm grosime. Saber grind, foarte ascuțit, foarte rezistent. Are o teacă de piele, lucrată, bineînțeles, tot manual, foarte rezistentă și utilă, se poate asigura cu un snap, poate fi portat la centură și are și loc pentru amnar. Să începem cu review-ul. Vom începe cu un test de batoning. Pentru început, cuțitul se descurcă excelent. Haideți să încercăm și o bucată mai consistentă. Foarte dur acest lemn, dar se descurcă de minune. Avem și un nod aici. Cred că un test excelent ar fi să încercăm să trecem prin nod. Pe care îl sparge fără probleme. Să cercetăm un pic tăișul. Nu are nici măcar un semn că ar fi fost folosit. Haideți să încercăm după batoning ce se întâmplă cu foaia de hârtie. Deci, după batoning, ce-i drept, puțin batoning, dar nici nu se vede că ar fi fost folosit. Haideți să încercăm și un feather stick, tot după batoning. Geometria acestui cuțit se descurcă de minune la acest task. Chiar dacă nu este Scandi, pe care multă lume îl preferă pentru feather sticks, este un task la care acest cuțit excelează. Nici nu se vede că a fost folosit. Haideți să încercăm și un test de nociuri. Vom batona în acest lemn, încercând să facem o scobitură cu unghi drept.
a trecut cu succes și acest test. Să încercăm și testul de chopping, la care cuțitul pe care l-am testat anterior a eșuat. Avem aici un lanyard ca să putem prinde o priză de genul acesta care ne ajută și ne dă mai multă forță la chopping. Da? Da? Din nou, fără cusur. Cuțitul până acum s-a descurcat de excepție. Haideți să încercăm cum se descurcă și după testul de chopping, care din punctul meu de vedere este cel mai destructiv test pentru o lamă de cuțit. Haideți să încercăm acum rezistența vârfului. Vârful a rezistat cu stoicism. Aparent a avut parte de un tratament termic excelent. Acum că am terminat cu testele de rutină, să încercăm ceva mai hardcore. Avem aici o ramură ce a fost ruptă de furtună de dimensiunea antebrațului meu. După cum vedem, cuțitul este cu adevărat un cuțit de supraviețuire, un cuțit de outdoor. Putem să facem și asemenea operațiuni cu el. Mai mult decât atât, vom încerca ceva mai extrem. Avem aici un ciot, dar lemnul este încă foarte rezistent. Muncă grea, doamnelor și domnilor. Mai scoate la cum dacă poți.
Sunt convins că domnul Dragoș se va gândi de 2 ori înainte să-mi trimită vreun cuțit de acum înainte. A început să se crape. Nu o să ne lăsăm pe gobaș. Acum. Încă puțin. Oho! A fost. Un ultim test de rezistență a cuțitului. Va fi tot un test de chopping, dar pe ceva mai consistent, nu pe crenguțe. Da. 2 ultime încercări, trial-uri pentru el și este gata să fie aprobat din toate punctele de vedere și după standardele oricui, aș zice eu. După ce l-am maltratat în fel și chip, îi vom testa încă o dată finețea lamei. După ce a făcut shaving-urile fine, după toate testele astea, sincer sunt plăcut surprins. Nu mă aștept să taie o bucată de hârtie în acest moment, dar haideți să vedem. Nu mai taie la fel de curat ca la început, dar sunt absolut șocat de rezistența acestei lame. O ultimă, bineînțeles că aici de-abia mai am un pic de păr, dar haideți cu riscul de a rămâne chel pe mână, să vedem dacă reușesc. Da. Deci, dragi prieteni, după tot tratamentul pe care i l-am aplicat, încă te mai poți bărbieri cu el. Ar mai fi un ultim test, să vedem dacă reușim să scoatem o scânteie de pe abnar. Haideți să încercăm o altă șmecherie. Am aici, nu este lama, este un colț lângă lamă. Da. Aparent, cu această porțiune a cuțitului, care nu este pe lamă, este chiar fix lângă mâner, putem scoate o sumedenie de scântei. Este win pe toate planurile, este un cuțit excepțional, arată foarte bine, în acest moment se vede cât este de muncit și că a fost maltratat, dar ideea este că rezistă la orice tratament. On the Edge recomandă cu toată căldura maestrul Dragoș Chițan Gabriel. Sunt Bogdan și vă doresc o zi bună.